Bună, dragilor! Numele meu este Larisa, am 28 de ani, iar acest clip reprezintă înscrierea mea la școala de beauty vlogging by L'Oreal. Activez în mediul online ca și content creator de aproximativ 4 ani. Cum am descoperit pasiunea mea pentru crearea de conținut? Ei bine, din dragoste pentru fotografie, pentru scris și pentru skincare. Înainte să-mi fac apariția în social media, am urmărit multe fete atât din afară cât și de la noi din țară și până într-o zi când am zis aș putea să încerc să fac și eu asta, de ce nu? Așadar mi-am luat inima dinți și am început să postez prima dată pe Instagram, ulterior pe Facebook și mi-am deschis și un blog pe care scriu de aproximativ 3 ani. Ceea ce m-a făcut să continui și să-mi dezvolt pasiunea a fost mica mea comunitate, mesajele și întrebările pe care le primesc de la ei pe diferite subiecte. Iar pentru a putea face acest lucru posibil am nevoie de îndrumare și nu orice fel de îndrumare, ci îndrumarea unor specialiști, a unor experți. Acesta fiind și unul dintre motivele pentru care am decis să mă înscriu la școala de beauty vlogging by L'Oreal. Îmi doresc să creez un conținut cât mai calitativ, cât mai atractiv pentru comunitatea mea și nu numai. Pupici!